Deci, ai intrat pe Onyx, ai strâns cele 100 de ore necesare și ești pregătit să-ți înființezi propria organizație. Ei bine, pe Onyx, întregul proces este bazat exclusiv pe roleplay. Nu trebuie să deschizi un tichet, nu trebuie să faci o cerere pe Discord și nu trebuie să plătești nicio taxă pentru înființare. Tot ceea ce contează este povestea pe care o construiți în joc. Primul pas este să-ți formezi un grup de minimum 6 persoane care împărtășesc aceeași viziune. Apoi trebuie să construiești identitatea organizației voastre. Alegeți o origine clară, decideți cine sunteți și de unde veniți. Poate sunteți italieni, poate sunteți mexicani, ruși, americani sau orice altă naționalitate care se potrivește conceptului vostru. Construiți povestea liderului, a membrilor și a modului în care organizația voastră a luat naștere și a ajuns în Los Santos. Nu este suficient doar să aveți un nume. Organizația trebuie să aibă personalitate, un stil propriu și o identitate pe care ceilalți jucători să o poată recunoaște. Ținuta, comportamentul, modul în care comunicați și acționați trebuie să reflecte povestea pe care ați creat-o. De aici începe adevăratul roleplay. Va trebui să intrați în contact într-un mod natural și exclusiv în caracter cu una dintre organizațiile deja existente, precum un cartel. Prin interacțiunile voastre, cartelul vă va observa activitatea și vă va ghida pe parcursul procesului. Dacă demonstrați că organizația voastră este bine construită și susținută prin roleplay, cartelul va înainta proiectul vostru către sindicat, iar procesul de înființare va continua. Totul se desfășoară astfel 100% prin roleplay. Rolling down a block with a bass on one. Chrome on the wheels, yellow mala vida the front. Life in the streets got the game on lock. We ride for the fam, never talk to the cops.